Astăzi sunt aici să fiu solidară cu curzii din Rojava, atacați brutal atât de teroriștii lui al-Jolani, cât și de cei ai lui Erdogan. Și acum, prizonierii statului islamic din Irak și Siria sunt eliberați și de militarii lui al-Jolani, așa că ei sunt într-un mare pericol. Acordul de încetare a focului de ieri a fost încălcat repetat azi. Kurdii au fost mereu alături de Israel. Când toți îl scandau, eliberați Palestina, curzii fluturau steaguri israeliene în Kurdistan. Au fost partenerii cei mai apropiați ai Statelor Unite împotriva terorismului, pierzând 13.000 de vieți pentru această cauză. Acum ei sunt uitați și lăsați în urmă. Tom Barak vrea ca curzii să trăiască sub statul terorist al lui al-Jolani, dar curzii sunt un popor democratic și pașnic. Trebuie să le susținem dreptul la autodeterminare și să-i protejăm de masacre și genocid. Și trebuie doar să ne arătăm solidaritatea și sprijinul, pentru că ei trec prin propriul lor 7 octombrie